dragilor și bine v-am regăsit într-un nou video. Numele meu este Roxana Roșneac-Cioricianu și discutăm acum despre semnul Pești în semnul lunii și în ascendent. Astrologia vedică este cea pe care eu o practic de peste 10 ani de zile cu succes, pentru că, după cum vedeți și aici și pe canal și pe pagina mea de Facebook, am foarte multe previziuni adeverite și în presă. Această astrologie este cea pe care o foloseau și vechii magi în trecut. Este foarte important faptul că ea este corectă din punct de vedere astronomic și asta mă ajută să fac previziuni minunate și să vă informez aici pe canalul meu de YouTube din timp de tot ce urmează să se întâmple. V-am avertizat inclusiv înainte și cu pandemia și tot ce s-a întâmplat și cu războiul și așa mai departe, așa că dacă vreți să știți ce urmează să se întâmple și în 2023-2024, vă invit să vă abonați la acest canal de YouTube pentru că se merită. Credeți-mă pe cuvânt, e o abonare gratuită și sunteți informați din timp. Așa. Dacă nu știți unde este ascendentul vostru sau semnul vostru al lunii, vă invit să intrați aici în descrierea acestui clip și să vedeți linkul și să vedeți acolo că am scris exact ce trebuie să faceți pentru a vă afla semnul lunii, adică semnul gândirii, a emoțiilor, a cum funcționează empatia voastră. Gândirea este totul pentru noi, pentru că dacă gândirea este clară și corectă, noi putem să luăm decizii în viață. Gândirea și semnul lunii mai înseamnă și semnul lunii, mai înseamnă și relația cu mama, relația karmică pe care am dobândit-o cu mama la nașterea noastră. Iar ascendentul arată lecția sufletului, karma noastră. Iar dacă avem în Pești, în ascendent sau în semnul lunii, ar fi cel mai indicat să ne uităm aici la acest semn zodiacal. Dacă mai apar și alte semne zodiacale în momentul în care vă calculați, o să vă rog să vă uitați la videoul care reprezintă acel semn și să fiți atenți și la grade, pentru că acolo unde scrie ascendant și moon, M-O-N, în față aveți niște grade, 6,2, 5,3, oricât la fiecare, 22, nu știu cât. Trebuie să vă notați pe bucată de hârtie, pentru că în timpul când vă uitați la videoul pentru acel semn zodiacal, veți regăsi că la un moment dat divid în 3 părți, de la gradul cutare la gradul cutare, și foarte important ca voi să știți gradul în care sunteți născuți în acel semn zodiacal. Peștii sunt semn de apă. Sunt un semn de apă, sunt foarte sensibili, sunt al 12-lea semn zodiacal, ceea ce înseamnă că pentru a ajunge la 12 semn zodiacal, ai trecut în decursul vieților tale anterioare prin toate semnele celelalte zodiacale. Acești nativi trăiesc între două lumi, între cea materială și între cea spirituală. Au o intuiție extraordinară, sunt foarte buni în a înțelege și în a interpreta cumva oamenii, în a-i simți. Dacă luna sau ascendentul tău este în acest semn, este posibil ca să eviți confruntările directe, să nu lupți foarte mult să schimbi ceea ce nu ți este pe plac la ceilalți din jurul tău, pentru că tu înțelegi foarte clar că nu trebuie să-i schimbi pe ceilalți și doar singura persoană la care poți să lucrezi ești tu însăți. Așa, odată ce ai reușit să te mobilizezi și să te ambiționezi ca nativ din zodia Pești, nimic nu-ți mai poate sta în cale, numai că trebuie să nu te lași descurajat de părerile celor din jur, pentru că, inevitabil, de când ești mic, tot le vei primi gratuit până când vei fi mare și vei decide tu că nu mai este sensul nu mai are sens, să le accepti în viața ta. Și odată ce ai învățat să partajezi ce este pozitiv de ce este negativ, îți va fi mult mai ușor să îți manageriezi toate emoțiile și să îți pui ambiția într-un scop productiv în care tu să lucrezi cu oamenii, în care tu să fii ambițios, în care tu să faci ceea ce te pune pe tine în valoare. Atunci când nu le pasă acestor nativi din zodia Pești de ceva cu adevărat, nici nu se vor strădui foarte mult, asta este foarte evident, au o latură romantică foarte dezvoltată, iartă ușor, sunt generoși și atunci când își doresc ceva, sunt foarte persuasivi. De multe ori acești nativi își pot găsi liniștea prin intermediul spiritualității, a bisericii, a credinței. Uneori practică anumite obiceiuri
din diverse religii, din diverse practici, pentru că ei știu foarte bine din punct de vedere emoțional ce îi avantajează și ce îi ajută. Și atunci ei pot să-și selecteze foarte ușor tot felul de tehnici de curățare energetică, de exemplu, sau de atracție, de a atrage diverse lucruri, anumite remedii de practicat. Ascendentul sub acest semn arată faptul că nativii progresează ușor și foarte bine în zona materială, mai ales atunci când reușesc să iasă de sub influența a ce-și imaginează sau doar a ce-și doresc și trec la acțiune. În general, au două ocupații acești nativi, au două meserii la bază, poate una a făcut studii și în cealaltă se ocupă și așa mai departe. Ideea este că una câștigă bani de zi cu zi și una o fac de plăcere. Dar e posibil să le și îmbine pe amândouă, dar în general au cel puțin două meserii la bază acești nativi, pentru că latura lor duală iese în evidență inevitabil. Au două limbi studiate, două facultăți sau o facultate și o meserie sau așa mai departe. Au nevoie de o meserie creativă acești nativi în care să poată să-și pună amprenta, în care ei să poată să inventeze, în care ei să poată să se reinventeze pe ei înșiși. Dacă se grăbesc în a se căsători, adică o fac mai devreme de 27 de ani, pot avea chiar două căsnicii. De aceea, acestor nativi nu le este indicat să se căsătorească prea devreme. Pentru că dacă o fac în preajma vârstei de 26-27 de ani până în 32 de ani, pot să aibă probleme în relații sau poate chiar să fie nefericită în acea perioadă. Bine, depinde și de reîntâlnirea karmică și de harta personală, dar în general așa am observat la acești nativi care se grăbesc în a se căsători. Nativii din zodia Pești se diferențiază în trei mari categorii în funcție de gradele care sunt scrise în fața semnului Pești, acolo unde v-am rugat să vă calculați aici la detalii semnul ascendentului și al lunii, aici în detaliile acestui video. Și dacă sunteți Pești între 0 și 3,20 de grade, acești indivizi au anumite datorii karmice de plătit. Sunt oameni buni, sunt oameni care încearcă să-i sfătuiască de bine pe toți cei din jur, iar atunci când cred că au dreptate, pot deveni foarte furioși. Furia lor poate deveni de inimaginat în exterior, iar dacă mai au și niște planete retrograde, această furie vine în interior și este foarte greu de citit de către cei din jur. De aceea trebuie să fie învățați și să se autocontroleze, să-și mențină calmul și să fie persuasivi în tot ceea ce își doresc, pentru că dacă găsesc și partea spirituală, o îmbină cu cea materială, reușesc să ajungă foarte departe în carieră prin această persoasiune și această muncă și acest calm de care pot da dovadă. Numai că ideea e că trebuie să fie învățat de mici să-și controleze emoțiile negative, pentru că ele sunt ceva normal, fac parte din viața noastră și ar fi păcat să nu le întâmpinăm așa cum vin și cele pozitive, inevitabil. De la 3,20 de grade la 16,40 de grade, această constelație îi guvernează pe acești nativi care creează o punte de legătură între lumea materială, lumea în care trăim noi cu toții, și cea spirituală. Se spune că Pegasus îi poartă între cele două lumi. Pot avea succes în carieră acești nativi tocmai datorită faptului că obțin informații pe care nu toată lumea le poate avea. De la 16 grade la 40 de grade, de la 16,40 până la sfârșit, până la 30 de grade, acești nativi în ascendent sau în semnul lunii, cum am mai zis, aceste grade, vor face ce se poate pentru a atinge succesul în viața lor, dar în același timp vor face orice pentru copiii și pentru familia lor. Vor sacrifica orice pentru cei pe care îi iubesc, dar acești nativi mai au și adevăratul har al vindecării. Cumva pot fi foarte buni doctori, foarte buni fizioterapeuți, au un har, au ceva aparte. Așa, cam acestea au fost aspectele generale, dragii mei, despre semnul Pești și despre ce aduce acest semn în ascendent și în semnul lunii. Nu uitați că harta personală este cea care contează
per ansamblu total, pentru că doar pe lângă ascendent și semnul lunii mai avem și semnul soarelui și fiecare planetă acolo unde este poziționată aduce ceva în viața noastră la care noi trebuie să lucrăm, de care trebuie să profităm poate și de care trebuie să ne bucurăm. Dar în același timp aduce și o karmă, aduce și anumite lecții pe care le avem de învățat în decursul acestei trăiri, fără de care nu se poate, din păcate. Așa, dacă vrei să te cunoști mai bine și să vezi mai multe din videourile pe care eu le urmează să le postez, te invit aici să te abonezi la acest canal de YouTube și pentru consultații personale sau pentru remediile pe care le fac la lună plină de obicei și la lună nouă și la orice început important, vă aștept și pe pagina mea de Facebook, Roxana Lușneac-Cioricianu, și pe www.roxanalulușneaccioricianu.com. Vă pup și vă aștept la următorul video.